Aia e faza, nu știu care e faza. Mai departe, cine urmează? Eu, Georgiana și cu Antonie. Deci asta este o rătăceală spontană. Mulțumesc! Dubla a doua. Rogă part. E greu să spun și nu vreau să spun, să vorbesc așa după ureche, dar din experiența mea de director de teatru, generațiile care au venit nu au fost mai bune decât noi. Teatrul văzut ca o datorie socială, așa cum îl văd eu. Stimați colegi, acesta este un reportaj făcut în... Oh my god! Ce faci, Gabi? Super. Ce era? O chestie care o facem împreună, facem un grup. Grup? Ce chestia aia? E un steady improvizat, în care dacă îl lungesc poate să fie și popos de undiță. Ia uite, fii atât. Super steady aici. Sper că cum a făcut pornit cu scaunul. Scaun? Vezi că stă mai dreapta un pic? Față de cum aș fi dus pe normal. Fascinant să dai prin screen să pun pe Facebook. E genial making of